Iată, doamnelor și domnilor, că și România poate duce valoarea mai departe, că și România are copii frumoși și talentați și că ducem tradițiile noastre și frumusețea românească mai departe. Deci, Cătălina Buzun Răfăilă, cea care face toate aceste lucruri posibile, care duce modelingul, tradiția modelingului din România mai departe. Sunt Deniz și de data asta ne aflăm la Miss Ajută-mă! Mai de World România, finala pe România, organizat, așa cum spuneam, de către National Director al acestui eveniment, Cătălina Buzun Răfăilă. Avem aici echipa fantastică, Mirela Vescan și Howard, Hollywood și Mirela, da? Și avem pe Iuliana Marciuc și pe Svetlana Caraman, care m-a îmbrăcat în episoadele trecute, și pe Roxana, iubita mea, pe care până acum n-am cunoscut-o, dacă ne promite că va face câteva parte din trend, da? Să vedem cum e problema cu exclusivitățile. Știți că vedetele au anumite exclusivități. Eu nu sunt vedetă, așa că pot să apar evenimentul Cătălinei va fi peste tot pe la TV, pentru că ei așa îi place, să se facă cunoscută, nu ea, ci minunățile astea. Ia veniți, mă, 2-3 minunăți lângă mine. Alexia, Sara, Maria, Imperiale, veniți 2-3. Să ne arătăm exact despre ce e vorba. Ia veniți un pic lângă mine. L-am adus și la un concurs de modeling de data aceasta. What does it feel like being? Is it for the first time when you participate in a modeling and attitude contest in Romania? First time ever, not just first time Romania. ever. Yeah, first time ever. Urmează de joi până duminică. Am dreptate, Cătă? Ia vină încoace, Cătă. Vină 2 secunde, Cătă. Am dreptate, Cătă? Sigur, noi mergem la City Fashion Week la Cluj între Da? 22 și 24 octombrie. Așa, și am venit să vedem această minunată prezentare de modă, să decidă juriul, jurații care sunt Miss și Mr. pe Lidl, da, pe România. Lidl, Miss Este vorba despre licența internațională Little Miss and Mr. United World, finala pe România. Da, după care ne revedem și la City Fashion Week la Cluj. Și bineînțeles la toate celelalte evenimente la care
Suntem parteneri. Cătălina vrea să ne invite și noi venim cu dragă inimă. Ați văzut ce copii minunați au, i-ați mai văzut în emisiunile noastre, sunt copii foarte talentați dintr-o lume întreagă. So, how did you like it today? It was entertaining. It was Hollywood It was- for modeling, Yeah. for Romanian modeling. Mini Hollywood. But a lot of talent Because out there. this A doua zi de festival la City Fashion Week este ziua, dacă ieri v-am încântat cu o colecție de femei tip haute couture, astăzi avem o colecție pentru fetițe drăguțe, drăgălașe, frumoase, o colecție de rochii. Nu le putem spune colecții de rochii de seară, avem o surpriză în acest sens, dar o colecție de rochii, eu știu, de mers, nu-i așa? Corina, care e profesoara și managera și tot ce vreți voi de la agenție și se ocupă de aceste fetițe minunate, o să vă țină la curent. Deci avem o colecție, să zicem, pret-a-porter. Pret-a-porter pentru că ea poate fi îmbrăcată oriunde. Din păcate acum nu prea mai avem așa evenimente din asta, dar puteți merge cu ele, eu știu, vara. E de vară, e 2021, în parc, la o plimbare și, de ce nu, la o petrecere mică în familie. Așadar, în seara asta, agenția Kids Fashion by Cătălin Botezatu vă oferă un mic regal de modă destinat acestor micuțe și superbe fetițe. Vă pupăm și vă iubim. Hai să facem cu mâna la cameră. Salutare Trenders și m-am întâlnit chiar acum în cea de-a doua zi din cadrul City Fashion Week. Am zis bine, da? Vineri cea de-a doua zi din cadrul City Fashion Week cu George Hoșbotă. George Hoșbotă, care a avut o colecție intitulată Never Quit Dreaming. City Fashion Week Cluj, cel mai mare eveniment de modă din Transilvania cu tendințe către zona de fashion internațională. Eu sunt acum alături de Rebecca Hrin. Bine ai venit la City Fashion Week! Denise este încântată să te cunoască, draga mea. Mă bucur că astăzi ne începem ziua alături de Rebecca. Să știți că este fascinantă. Ne-a realizat acest machiaj uimitor în doar câteva minute, pentru că în cadrul unei prezentări de modă știți foarte bine cât de repede zboară timpul. Hai să le explicăm un pic, dragilor mei trenderi, ce mi-ai făcut astăzi, Rebe. Bun. Am optat pentru un aqua make-up pentru că ai nevoie de o rezistență de 24 de ore. Să le și Îți arătăm. garantez că și mâine dimineață când te trezești tot o să ai machiajul dacă îți minunat. dorești. Aqua make-up-ul rezistă și în fața neonului, pentru că nu ți-am aplicat foarte multă pudră și totuși fața nu este încărcată. Suntem, așa cum spuneam, la City Fashion Week. Ea este cea care a asigurat make-up-ul și ajută-mă tu, te rog. Make-up-ul pentru... Make-up-ul pentru Cătălin Botezatu, Romanița Iovan, George Hoșbotă și copiii. Copiii de la It Kids, prietenii noștri de astăzi, da? Ai Cătălinei Buzdun. Trebuie să vă spun că port acum o creație diafană a prietenului și în același timp colaboratorului nostru, Zadi. Suntem, așa cum spuneam, la City Fashion Week. Ea este cea care a asigurat make-up-ul și ajută-mă tu, te rog. Make-up-ul pentru... Make-up-ul pentru Cătălin Botezatu, Romanița Iovan, George Hoșbotă și copiii. Copiii de la It Kids, prietenii noștri de astăzi, da? Ai Cătălinei Buzdun. Trebuie să vă spun că port acum o creație diafană a prietenului și în același timp colaboratorului nostru, Zadi. Mult succes, Zadi, și de-abia aștept să te văd pe scenă. Bonne chance, Zadi. Merci Et beaucoup. j'attends de te voir sur la scène.
curând! Ijo, green.